Pentru studenții care sunt în căutarea unui loc de muncă, Academia de Studii Economice a reușit să organizeze cel mai mare târg de joburi. Ce spun companiile prezente despre acest eveniment, dar și studenții despre această inițiativă, aflați din materialul următor. În zilele acestea, în Academia de Studii Economice, se desfășoară o activitate foarte importantă, atât pentru studenți, cât și pentru angajatorii noștri. Am spus-o de fiecare dată că la pregătirea tinerei generații trebuie să participe familia, școala, și aici în cadrul școlii ne includem și pe noi, universitățile, dar și mediul economico-social. În aceste condiții, organizațiile studențești din Academia de Studii Economice alocă câteva zile în care invită principalii ofertanți de locuri de muncă pentru a urmări cum se pot angaja studenții noștri în piața muncii. Sunt două categorii de angajări în momentul în care se finalizează târgul de joburi. E vorba de internship-uri plătite sau neplătite pentru a vedea dacă studenții noștri fac față unor activități din firmele care ne solicită să le asigurăm forță de muncă calificată și respectiv, după ce vor fi verificați dacă studenții sunt buni, vor fi angajați pe perioade nedeterminate și cu siguranță că ambele părți vor fi mulțumite, adică se întâlnește cererea cu oferta pe piața muncii, iar noi, Academia de Studii Economice și în general noi, universitățile, considerăm că ne-am făcut treaba, la fel cum și mediul de afaceri sunt mulțumiți că obțin ceea ce vor, adică obțin forță de muncă înalt calificată. Ne dorim și bine ar fi ca această relație să se întărească pe an ce trece, adică să participe mai multe firme, la fel cum ne dorim ca și studenții noștri să fie mai activi în organizarea acestor acțiuni, pentru că, așa cum am spus, numai împreună putem să reușim pentru a pregăti oameni bine specializați. Vorbim de mediul economico-social, respectiv de universități. Târgul de joburi ASE Job and Internship Fair este o oportunitate extraordinară pentru toți studenții Academiei de Studii Economice din București pentru a intra în contact cu diferite companii pentru a-și găsi un job, un stagiu de practică, un internship. Este o ocazie bună să afle ce anume, ce domeniu li se potrivește, ce job li se potrivește, ce așteptări au angajatorii de la ei, pe lângă standurile la care aceștia pot participa, pot vizita, pot intra în contact cu reprezentanții companiilor. Ei pot de asemenea să participe la diferite workshop-uri susținute de companiile prezente la standuri astăzi. Deși în ultimii ani nu am mai organizat acest târg de joburi din cauza contextului pandemic, ne bucurăm că am putut să reluăm această activitate și eu sunt convinsă că studenții sunt încântați și așteaptă cu nerăbdare să vorbească cu reprezentanții companiilor prezente. Mă numesc Ioan Vijulie, sunt directorul Departamentului de Achiziții pentru Honeywell Business Technologies în Europa, Middle East și Africa. Suntem onorați să participăm la târgul de joburi organizat de Academia de Studii Economice din București. Honeywell este o companie globală cu peste 100.000 de angajați care oferă soluții de digitalizare și automatizare pentru marii clienți industriali. Ne bucurăm că avem ocazia de a prezenta oportunitățile pe care Honeywell România le are pentru absolvenții facultăților din cadrul Academiei. Honeywell este compania ideală pentru orice absolvent al Academiei de Studii Economice. Prin prezența noastră în București și în țară, oferim studenților oportunitatea de a intra în contact cu mediul corporate și de a experimenta diverse funcții, continuându-și în paralel studiile. Hai să ne întâlnim pe careers.honeywell.com România.
Alături de mine se află Dragoș Grecu, reprezentant Huawei, pe care o să vreau să-l întreb ce părere are despre acest eveniment și despre inițiativa ASE. Cred că este o oportunitate excelentă pentru studenții din diversi ani, din anul 1, din anul 2, din anul 3, să cunoască în primul rând Huawei, ca entitate care activează pe piața din România din 2006, o firmă care nu a fost atât de vizibilă la acest fel de evenimente și cred că este o oportunitate și pentru noi să ne facem cunoscuți în fața absolvenților sau viitorilor absolvenți de ASE. Ce căutați la un candidat care vrea să opteze pentru un job la voi? În primul rând trebuie să aibă interes pentru domeniul financiar contabil și să aibă acea curiozitate să învețe mai mult în ceea ce privește politicile, procesele de accounting, procesele de finance. Noi punem la dispoziție resurse materiale, resurse umane, astfel încât candidatul să poată să evolueze într-un mod frumos. Un candidat bun este un project manager bun care pune la oaltă toate aceste resurse în folosul lui. Vă invit pe toți să experimentați cultura Huawei, să vedeți ceea ce înseamnă Huawei Accounting Share Service Center în Europa și să descoperim împreună oportunitățile pe care aceste joburi vi le oferă. Alături de mine se află Laura de la KPMG. Bine te-am găsit, Laura. Vreau să-mi spui, în primul rând, ce părere ai despre această inițiativă și cum găsești studenții, cât de bine pregătiți ți se par? Bună, mulțumesc frumos! Este de bun augur genul ăsta de evenimente, sunt de bun augur pentru că avem șansa să ne întâlnim cu studenții și trebuie să zic că astăzi au fost foarte curioși, ne-au pus foarte multe întrebări, sunt realmente, îi vedem entuziasmați să se orienteze către o carieră în audit, în Big Four, noi fiind o firmă de Big Four, dar nu doar, ci și în consultanță în taxe și așa mai departe. Mi se pare că sunt bine pregătiți pe a afla mai multe, pe a pune întrebări. Asta e cel mai important. Care sunt cele mai căutate joburi? Păi, aș zice că la noi pe audit și consultanță, acesta ar fi top în momentul ăsta din ce ne-au întrebat, dar apoi le vorbim și despre alte oportunități în taxe sau în cadrul departamentului de legal. Un mesaj către cei care se uită acum la tine? Sigur, aș zice să fie curioși și să nu le fie teamă să pună întrebări, pentru că de acolo apar tot felul de discuții, conversații care te pot aduce în atenția recrutorului și apoi ai șanse mai mari să intri în discuții cu ei și să afli mai multe despre ce tip de poziție ți-ar potrivi, ce rol ți s-ar potrivi și cum ai putea să faci cât mai bine la un interviu, să performezi cât mai bine la un interviu. Alături de mine se află Diana Tudor, reprezentantul Băncii Transilvania. Bine te-am găsit! Care este feedback-ul pe care l-ați luat voi astăzi de la acest eveniment? Cum ți s-au părut studenții? Cât de bine pregătiți și care au fost cele mai căutate joburi? În primul rând, bună ziua! Bine v-am găsit! Mă bucur să fiu alături de ASE și cred că este o oportunitate ca studenții să ne cunoască și cumva să vină în contact cu ceea ce noi avem pregătit pentru ei. Ne-am gândit la acest eveniment special și îl pregătim de ceva vreme, tocmai pentru că dorim să fie o ofertă cumva personalizată pentru ei. Din feedback-urile pe care le-am primit, cele mai apreciate ar fi internship-urile. În august vom demara selecția, iar în septembrie am vrea să începem acest program de internship care va dura 2-3 săptămâni și cumva va fi un journey prin care ei vor intra în contact cu colegi de-ai mei din business, cu noi, HR-ul, cu colegi care sunt în zona de onboarding și dacă se regăsesc în această arie vor putea continua colaborarea pe termen mediu și lung, îi așteptăm. Și ne dorim foarte mult ca ei să aprecieze tipul acesta de experiență și de carieră care oferă niște beneficii și niște satisfacții, zic eu, foarte, foarte înalte. Este o muncă frumoasă în zona aceasta de profesioniști și echipa este una stabilă și care își dorește să crească organic, așa cum Banca Transilvania a arătat în ultimii ani. Alături de mine se află reprezentantul WeBuild, Aron.
Hello, nice to meet you. What do you look for in a candidate? So I'm representing WeBuild Espia. We are the global leader in the engineering and the construction of large complex projects all over the world. We have 117 years of experience in the construction of large complex projects, which includes railways, dams, water treatment plants, metros, stadiums, and then here in Romania also we did Brăila Bridge, metros, subways, and Constanța bypass and the road, railways, and a lot of projects here. So this was a great event for us to communicate with the future employees or future managers of our itself, and then we were able to communicate with a lot of people what we are looking for, what kind of company we are looking for, because we are into more of like sustainable growth and developing the nature and with the human. So here we are basically urgently looking for some of students from the finance and reporting and taxation departments to join our team in our company in the tax team, finance, reporting, and project management and documentation controls and the business development and human resources. So I think this was a great opportunity and managed very well to communicate, interact with the students and the future employees and the candidates. What do you think about the students from ASE? I met a lot of them who is very interested to know the company. Really, they were asking a lot of questions about us. What do you do here? What kind of operations you do here? How they can be fit into our company. So I hear a lot of questions. That is a very good thing I understood. And then I think they are very well prepared, and then they are looking for something good for their future as well. So it's very good. Yep. The future sounds good. Future is very, future looks very brave, and then star. Yeah, future stars of Romania may be here. Alături de mine se află Radu Alexandru, reprezentant Mazar. Bine te-am găsit, Radu. Spune-ne cum arată oferta voastră și care este candidatul ideal. Bună ziua, bine v-am găsit. Oferta noastră constă în joburi atât part-time cât și full-time în domeniul de consultanță, audit, taxe, contabilitate, payroll. Noi căutăm studenți, de preferat anul 2 și anul 3, dornici să demonstreze calitățile pe care le au în domeniul economic. Un mesaj către cei care se uită acum la tine, către tinerii aspiranți? Încercați pe cât posibil să fiți curajoși și să învățați cât mai multe și să nu vă fie frică să puneți întrebări.